Salut! Azi vă voi arăta cum să vă faceți un server de SAMP. Pentru că am observat că mulți nu știu sau habar n-au, așa că vă voi arăta o metodă simplă pentru a face un server. Mai întâi intrăm pe Google. Și scriem România Stand Paradis. Mai precis Paradisi. Dăm pe prima. Iar aici avem mai multe servere gata făcute. Noi trebuie doar să le downloadăm și să modificăm numele și toate informațiile mai precise ale serverului. Iau la Paradis pentru că este bun, foarte bun server. Deschidem arhiva, extragem pe desktop. Și acum intrăm în folder și la server aici, server CFG. Aici avem recon password. Practic, cu această parolă te loghezi ca admin pentru a-ți seta level. Ca owner te loghezi pentru a-ți seta level când intri pe server sau din Andy. O schimbăm în 1, 2, 3 să zicem. Aici avem max player. Din 50 putem pune 100. Portul lăsăm așa, sau dacă vreți voi îl schimbați, dar recomandat este așa. Și la numele serverului, hostname, o să punem România Stun, să zicem. În rest nu modificăm nimic și aici avem, dacă aveți un forum sau ceva, îl puneți aici și va apărea jos în colț la SAMP. Dăm file, save, închidem. Acum intrăm la script files, la admin user. Aici sunt cei care s-au înregistrat, iar noi trebuie să-i ștergem. Dar mai întâi o să vă arăt ce puteți face cu un player din server. Intrăm la done, să zicem, open which, select a program, deschidem un notepad. Aici putem vedea mai multe date ale lui, de exemplu, parola e done sau register done. Data în care s-a înregistrat, dacă îl banați de aici când e offline. Aici setați un level tot când e offline, iar restul nu mai contează, dați file save când vreți să-i setați ceva. Noi o să-i ștergem pentru că dacă cineva a primit admin dintre toți ăștia și reintră pe server, va avea admin și poate să-și bată joc de server, așa că mai bine îi ștergem. Acum intrăm la log
Ștergem și astea. Astea vor reapărea când vom deschide. La config. Aici avem max ping. Dacă un player are ping mai mare de 1000, face lag pe server, așa că o să punem 1000. Face lag pe server, așa că la 1000, dacă un player are mai mare ping de 1000, înseamnă că face lag, așa că serverul îl dă automat afară, îi dă kick și aici putem seta maxim de level a lui administratorului, ce level are maxim server, ce level poți să ai maxim pe server. Dăm file save dacă am modificat ceva sau așa. Acum revenim aici, ștergem ultima, asta de aici, server log, nu, server sam npc. Și le luăm de pe sam.com. Poate mă întrebați de ce fac asta, așa că o să vă răspund ca să trecem pe versiunea actuală a SAMP-ului. De exemplu, serverul ăsta a fost făcut pe 0.3a și atunci l-a postat, să zicem, și acum suntem pe D, atunci așa că trebuie să îi luăm și noua versiune. Luăm astea, le băgăm aici și asta, doar astea 3 le luăm. Acum deschidem SAMP server. După cum vedeți, s-a deschis. Acum putem intra pe server. Mereu când serverul vreți să fie deschis, trebuie să deschideți asta, SAMP server, pentru a fi și serverul vostru deschis. Acum să luăm și IP-ul. Intrăm în SAMP. Și adăugăm aici România Stant. Și ne putem conecta. Mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați să dați like și subscribe. Și ne vedem în tutorialul următor, unde vă voi arăta cum să vă faceți IP static. Pa!